De foarte multă vreme în urmă a fost această dezbatere, se fac implanturi pe teren parodontale, respectiv oameni cu parodontoză, mai vin încă și acum deseori la clinică și întreabă doamna doctor, am o parodontoză, nu știu dacă merg implanturi la mine. Și eu le spun, stimate domn sau stimată doamnă, desigur merg implanturile la dumneavoastră, pentru că ce este parodontoza? Hai să recapitulăm. Este boala care afectează aparatul de susținere a dinților. Și dinții, uitați, au rădăcinile în osul maxilar, care rădăcini sunt suspendate, sunt legate practic de osul maxilar sau mandibular prin niște firișoare. Aceste firișoare, fibre, funcționează ca niște arculețe și se numesc ligamente parodontale și ele sunt așa ca o suspensie de la mașină și țin dinții acolo. De aceea, datorită acestor ligamente, dinții au posibilitatea de a se mișca sub acțiunea forțelor ortodontice și deci pot fi tracționați încoace sau încolo. Și tot datorită acestor ligamente, ei reacționează în mare parte la foarte mulți stimuli, la masticație, de exemplu. Prin aceste ligamente se transmit forțele masticatorii. Ei, parodontoza este boala care afectează exact aceste ligamente și toată zona de jur împrejurul dinților. Și, recapitulând, dacă parodontoza este boala care afectează ligamentele dinților și dacă scoatem dinții, nu mai sunt ligamente și deci nu mai există boală. Simplu. Deci punem implanturi. Deci mitul acela cu am parodontoză, nu pot să fac, nu pot să, s-a demontat. S-a demontat. Odată cu extracția dinților. Exact, 100%. Acum, ce este foarte adevărat? Oamenii care au un teren parodontal, parodontoza este generată de un grup de microbi, chiar astăzi vorbeam cu unul dintre pacienții noștri despre asta. Deci parodontoza este generată de un grup de microbi și odată cu extracția dinților, mare parte din acest grup de microbi rămâne însă în cavitatea bucală și dacă obiceiurile nu se modifică, dacă igiena nu se îmbunătățește, dacă tot acest echilibru de floră microbiană nu este zgâlțit drastic datorită conștientizării pacientului nostru, atunci microbii ăștia au potențialul să se refacă și cei care au generat parodontoză pot să genereze și periimplantită. Ce să vezi? Este aceeași măriucă cu altă scufiță, cum se zice? Da, are o altă pălărie, ceva mai colorată data asta. Exact. Deci, dacă parodontoza este boala care afectează țesuturile de susținere a dintelui, periimplantita este afectarea care influențează în negativ zona de jur împrejurul dintelui și cum acolo, de jur împrejurul implantului. Și cum acolo nu sunt ligamente, direct microbii virulenți duc la măcinarea osului. Dar partea bună este că, făcând monitorizare conștientă și pentru că odată cu implanturile, ce să vezi, trebuie să investim o sumă întreagă de ore în aceste tratamente, multă atenție, foarte multă grijă și, clar, și niște bani. Și atunci zic eu că ăsta poate să fie un factor care să fie clopoțelul deșteptător la vizitele de monitorizare ale pacienților. Păi da, așa cum spuneam și cu colegul tău și colegul meu, joi, dacă nu avem grijă să facem vizită la timp, atunci acel clopoțel sau acea alarmă o să sune repetitiv. În sensul că ceea ce pot face mergând doar la un control, nu pot face dacă la amân. Și atunci, da, inclusiv costurile financiare vor fi altele decât cele care m-ar fi ajutat să fac economie, să merg la munte, să merg la mare sau, de ce nu, pur și simplu să admir natura. Absolut.